Această emisiune este sponsorizată de LasVegas.ro. Fraților, suma tuturor respectelor, bine v-am regăsit, episodul cu numărul 285, punctul nostru. Eu sunt Doru Crăciun și bineînțeles că acest episod îl vom dedica optimilor de finală de la Euro. Vom discuta despre ce se întâmplă în meciurile de sâmbătă, duminică și luni, apoi vom găsi cea mai bună soluție pentru a prefața și meciurile zilei de marți, atunci când e marele meci dintre România și Olanda. Și cu această ocazie felicităm și noi calificarea tricolorilor, o mare bucurie, o Românie mare de tot la Euro. Iată că Naționala România a scos din nou oameni în stradă, ceea ce puțin probabil ar fi crezut înaintea europeanului. Printre ei mă număram și eu, n-aș vrea să fiu lipsit de sinceritate, pentru că nu mă așteptam la o astfel de calificare. Bravo România, bravo tricolorilor și mult succes în meciul cu Olanda, poate reușim o mare surpriză. Domnilor, am dat-o rău de gard în episodul cu numărul 284, dar pe undeva trebuie să recunoaștem că nici nu au fost rezultate care să-i avantajeze pe pariori. Credeți-mă, nici nu prea am primit bilete câștigătoare de la voi, nici nu am avut ce să prezint în această emisiune, pentru că ne-au pedepsit rezultatele. Cine Dumnezeu s-ar fi așteptat la un 0-0 în Ucraina-Belgia, de exemplu? E un meci care ne-a prins cu toții în offside, iar exemplele pot continua. Au fost tot felul de nebunii, Franța, Polonia, doar 1-1, Anglia, Slovenia, Danemarca, Serbia, meciuri de 0-0, rezultate pe care probabil puțini dintre noi le-au anticipat. Haideți să vedem ce va fi în optimile de finală, acolo unde avem câteva dueluri extrem de dezechilibrate și atunci când avem meciuri extrem de dezechilibrate, cu atât mai greu putem câștiga la pariuri. De exemplu, să găsim o cotă de peste 1,70 câștigătoare în Spania, Georgia, va fi extrem de complicat, sau în Portugalia, Slovenia, Anglia, Slovacia. Uite, niște meciuri greu de anticipat pentru pariuri. Dar noi de asta suntem aici, în tentativa de a vă ajuta și a vă spune ce jucăm noi pe aceste meciuri. Poate că o să vă ajute. Da, eu zic că până la meciurile de sâmbătă, hai să ne facem încălzirea cu o cotă 2 pe vineri, fraților. Acolo unde avem niște stimați norvegieni care ar putea să ne bage niște bănuți în buzunar. Și haideți să vedeți ce am jucat eu pe biletul în cotă 2 de vineri. Domnilor, două favorite la titlul din Norvegia joacă vineri. Avem un Brann Strømgodset și un Sarpsborg cu Bodo Glimt. Uriașe meciuri de povestit nepoților, dar iată că ambele echipe care sunt clasate pe locurile 1 și 2 în Norvegia joacă în aceeași zi și sunt favorite. Brann o întâlnește pe teren propriu pe Strømgodset, apoi Bodo Glimt joacă la Sarpsborg, două formații care ar trebui să-și câștige cele 3 puncte. Doamne ferește să se întâmple ceva necurat în aceste meciuri, că iar ne pedepsesc vagabonții, dar eu sper să nu fie așa. Brann cu Strømgodset, domnilor, joc la cota 2 gol în ambele reprize. Nu joc în peste 2,5 goluri pentru că mă tem să nu bată Brann cu 2-0. Brann, una dintre cele mai bune ofensive de pe teren propriu, echipa care a strâns cele mai multe puncte acasă, 15 din vreo 21 posibile, cu 11 goluri marcate pe teren propriu, dar e o echipă care a mai și încasat goluri acasă. De partea cealaltă, Strømgodset în deplasare, 8 goluri marcate, 11 primite. Nu știu dacă va marca Strømgodset în acest meci, dar e important să avem gol în ambele reprize. V-am zis, nu am jucat peste 2,5 goluri pentru că mi-este frică de o victorie a gazelor cu scorul de 2-0. De partea cealaltă, Bodo Glimt este mare favorită la Sarpsborg acasă, o formație care are 1,65 la victorie. Bodo Glimt, o echipă care în meciurile jucate în deplasare a strâns 15 puncte din 18 posibile. În mod normal aici, poate casele de pariuri ar fi trebuit să ne ofere o cotă mult mai mică pentru victoria celor de la Bodo Glimt. Mă pune puțin pe gânduri, o echipă care în ultimele etape nu s-a simțit atât de bine, o singură victorie în ultimele 4 meciuri. Hai să fie un succes a celor de la Bodo Glimt cu scorul de 2-1, dar am pus X-ul acolo, fraților, pentru că mi-este frică de un 1-1 care să ne ia prin surprindere. Așadar, mai puțin contează câți bani investesc eu
pe cota 2 de vineri, dar eu voi juca 1500 de lei cu Brandstrom, Goțet gol în ambele reprize, cota 1.45 și Salzburg cu Bodo Glimt X2 și peste 1,5 goluri. Sper să începem acest episod cu numărul 285 cu un bilet câștigător care să ne ofere un moral bun pentru meciurile de sâmbătă. Și apropo de meciurile de sâmbătă, Elveția, Italia, Germania, Danemarca, dar până să vă ofer câte 4 predicții pe cele două meciuri, v-aș propune să ne uităm puțin peste etapa predictorului de pe lasvegas.ro. Am ajuns la etapa cu numărul 7, fraților, premii garantate de 4000 de lei în fiecare săptămână. Locul 1 ciupește 500 de lei, locul 2 400 de lei, locul 3 300 de lei. Și aveți de făcut, dacă aveți cont deschis pe lasvegas.ro, vă puneți predicțiile în etapa cu numărul 7, echipa care marchează prima și scorul corect. La finalul rundei cu numărul 7 se întocmește un clasament, iar cei mai inspirați jucători vor fi răsplătiți pe măsură. Vă reamintesc, 4000 de lei premii garantate. Dacă nu aveți cont deschis pe lasvegas.ro, vă puteți deschide cont prin linkul din descriere și atenție, linkul din descrierea acestui video și aveți un pariu gratuit de 50 de lei fără depunere, doar trebuie să vă faceți cont și să vi-l validați. Iar etapa cu numărul 7 avem optimile de finală, Elveția-Italia. Haideți să vă spun și scorurile corecte: 1-1, Germania-Danemarca 2-1, Anglia-Slovacia 1-0, Spania-Georgia 3-0, Franța-Belgia 2-1, Portugalia cu Slovenia 3-0, descătușare a lusitanilor, România-Olanda 1-1 și Austria cu Turcia 2-1. Am dat și scorurile corecte ca să fie toată lumea mulțumită. Jucați, domnilor, distrați-vă gratis pe lasvegas.ro și puneți mâna pe unul dintre premiile garantate. Elveția-Italia. Ce jucați pe acest meci? Atenție, o partidă în care Italia este favorită 2.40 conform cotelor de pe lasvegas.ro, Elveția 3.41 la victorie, 2.93 la remiză. Iată, atenție, cota la un rezultat de egalitate a scăzut sub 3, 2.93. Asta înseamnă că bookmakerii se așteaptă la o remiză sau ne-ar putea îndrepta către o remiză la finalul celor 90 de minute. Apoi avem un Germania-Danemarca, 1.62 au nemții la victorie, 3.79 egalul, 6 pentru cota danezilor la victorie. Italia n-a convins la acest european, Elveția mi-a plăcut cum a jucat. Domnilor, iată recomandările mele. Sunt două recomandări pe fiecare meci. La Elveția-Italia 1x și sub 3,5 goluri în 85. O să spuneți că am înnebunit cu totul. Nu cred că Italia poate în 90 de minute. Să nu uităm cât de tare s-a chinuit squadra Azzurra în meciul cu Croația. Să nu uităm că a fost condusă meciul cu Albania. Să nu uităm cât de slab a jucat Italia meciul cu Spania. Deci până acum în 3 meciuri Italia n-a jucat absolut nimic la acest turneu final. De partea cealaltă, Elveția cu totul altceva, o formație cu un joc solid, o echipă bună, prestații foarte bune din partea elvețienilor, o echipă care o poate pedepsi pe Italia, de ce nu trimite acasă. 1x sub 3,5 goluri și X pauză sau final, cote de 1,85 și 1,64. Germania-Danemarca nu e un meci simplu pentru pariuri. Germania are 1,64 la victorie. Stăm și întrebăm dacă Germania va câștiga în timpul regulamentar. Eu l-a jucat gol în ambele reprize, domnilor, la cotă 1,88. M-a convins această cotă, 1,88, repet, și între 1,4 goluri la 1,79. Danemarca nu va fi ușor de răpus. Un meci care se va juca pe signalul Iduna Park la Dortmund. Cu siguranță Germania va avea de partea lor frenezia fanilor și forța publicului, dar chiar și așa, la ce echipă are Danemarca, nu cred că vedetele din naționala celor din Danemarca mai pot fi intimidați de publicul care va fi de partea nemților. Deci acest lucru cred că putem să scoatem din calcul, dar valoarea loturilor înclină puțin sau chiar mai mult către Germania. E un meci de 1 pauză sau final, dar e un meci și de gol în ambele reprize. Posibil ca Danemarca să marcheze o victorie a nemților cu 2-1 sau un 1 și 1-4 golul 1,79. Nu cred că acest meci sare de 4 goluri. Bun, pe baza acestor 4 predicții, haideți să vă spun și cum voi juca biletul în cotă 2 de sâmbătă, dacă vreți să-l plasați după inspirația.
Joc Elveția-Italia, X pauză sau final 1.64, eu cred că va fi un meci modest, un 0-0 pauză, așa ar trebui să arate lucrurile, din punctul meu de vedere. Acum dacă iar vedem un 2-1 la pauză, îmi vine să mă las de pariuri. Mă duc pe un X pauză sau final 1.64, la peste 1,5 goluri casele de pariuri ne oferă cotă de 1.50, cotă surprinzătoare. Și Germania-Danemarca 1x între 1.5 goluri 1.27, băi, nu cred că Danemarca bate în 90 de minute. Nu cred că putem să avem un meci de 0-0, dar nu cred că putem să avem niciun meci de 6 goluri. De asta am luat 1x între 1.5 goluri 1.27. Hai să vedem un Elveția-Italia 0-0 la pauză și Germania-Danemarca un 2-1 pentru Germania, să fie mulțumitor pentru toată lumea. Al doilea bilet al zilei de sâmbătă, cotă 3.50, vi-l recomand să-l jucați pe lasvegas.ro să ciupiți bonusul de 20%, dacă Doamne ajută biletul va fi câștigător, îl găsiți în secțiunea ponturile zilei. Așadar, cotă 3.50, haideți să vedeți cum l-am plasat. Elveția-Italia 1x și sub 3,5 goluri 1.85, Germania-Danemarca gol în ambele reprize, 2 evenimente de la Euro. Sper să nu bată Italia în 90 de minute și sper să-mi dați dreptate că Elveția va fi greu de răpus. Și uite, am luat 1x, am curajul să joc invers conform cotelor și să plasez 1x și sub 3,5 goluri pe acest bilet. Și la Germania-Danemarca să mă duc la un meci pe goluri, cum probabil și mulți dintre voi îl vedeți, jucându-l gol în ambele reprize, bună cotă, 1.88. Hai să ne mutăm puțin pe meciurile de duminică, acolo unde avem un Anglia, Slovacia și Spania, Georgia, cred că e cea mai dezechilibrată zi de la Euro. Ce să joci pe Anglia-Slovacia? 1.42 au englezii la victorie, 10 are Slovacia la victorie, Spania-Georgia 1.20 și 15 pentru victoria georgienilor. Să nu uităm că cele două echipe s-au întâlnit și în campania de calificări, când Spania le-a trântit un 7-1 georgienilor, dacă nu mă înșel. Iar Anglia este net favorită, dar n-au jucat absolut nimic englezoi până acum la acest turneu european. Hai să jucăm așa. Anglia-Slovacia 1 și sub 3,5 goluri, cotă 1.84, totul să mergem pe ceea ce așteaptă pariorii, pe ceea ce așteaptă fanii. O victorie a Angliei, dar să nu sară de 3 goluri, adică un 1 și sub 3,5 goluri la o cotă bună 1.84. Poate slovacii nu vor marca în acest meci. Dar a doua recomandare e bun, și prima e de jucat, dar a doua recomandare e șmecheră rău de tot. Minim 3 cornere Slovacia la 1.73. Uitați-vă câte cornere a avut Slovacia meciul cu Belgia. Cred că a avut 7 cornere. Vreți să-mi spuneți că nu vor fi momente în care Slovacia nu va ataca în acest meci? Ba dimpotrivă, eu cred că Slovacia chiar va avea ocazii. 3 cornere Slovacia la 1.73 mi se pare o cotă excelentă. Să nu vedem un 0-0 la finele celor 90 de minute. Bă, sper să n-am dreptate, ca să nu-i croiască meciul pe cei care merg pe victoria Angliei, dar și eu aș recomanda și o să joc 1 și sub 3,5 goluri la 1.84. Al doilea meci la fel de greu de ghicit și de prefațat, Spania-Georgia, pentru că te aștepți la o victorie lejeră a spaniolilor, dar nu poți să joci unul solist decât dacă completezi biletul la o cotă 2. O să vedeți de ce spun asta. O să joc între 1 și 2-4 goluri la 1.77 și peste 9,5 cornere la 1.76. Cred că va fi o ploaie de cornere. Spania se va îndrepta către 8 cornere în acest meci și georgienii vor ciuguli și ei câte 2-3 cornere în această partidă. Victoria Spaniei nu cred că poate fi pusă sub semnul întrebării. Am jucat 1 și 2-4 goluri. Ce cotă 2 mi-am ales pe duminică, bineînțeles de la Euro. Haideți să vedem biletul. Joc această cotă care mi-a plăcut enorm. Anglia-Slovacia peste 2,5 cornere, Slovacia 1.73. Repet, posibil slovacii să aibă 2 cornere încă din prima repriză. Diferența de valoare este uriașă în favoarea englezilor, dar asta nu mă face să cred că Slovacia nu va avea ocazii importante de a marca sau ocazii de a găsi drumul către 3 lovituri de la colț. Deci peste 2,5 cornere Slovacia. Și ce puteam să aleg în Spania-Georgia dacă nu, vă spuneam, 1 solist la 1.18. Bă, nu se joacă 1 solist la 1.18, dar l-am jucat pentru a rotunji cota și a găsi
o cotă 2 care sper eu să fie câștigătoare pe duminică cu o investiție de 2000 de lei. Al doilea bilet de duminică l-am jucat în 3.27 și chiar vă invit să jucați din nou pe lasvegas.ro din secțiunea ponturile zilei. Sper să fie câștigător și să câștigați cu 20% mai mult, pentru că atât este bonusul. Haideți să vedem biletul. Da? Și joc așa. Merg pe victoria Angliei și a Spaniei, dar o să joc victorie pentru echipa lui Southgate 1 și sub 3,5 goluri 1,84, victorie pentru Iberici și pentru Spania 1 și între 2-4 goluri. Chiar v-aș invita să puneți în comunitatea Doru Crăciun, pe contul meu personal de Facebook Doru Crăciun sau aici în comentarii. Poate găsiți alte recomandări pe Anglia, Slovacia, Spania, Georgia, poate vedeți altfel aceste meciuri. Eu am mers pe cele două variante care mi se par chiar ok de a fi încercate. Deci 1 și sub 3,5 goluri în Anglia, Slovacia și Spania, Georgia 1 și între 2-4 goluri. Ziua de luni ne oferă un duel extrem de echilibrat între Franța și Belgia. Franța are la victorie 1,90. Franța putem să spunem că o putem alinia în aceeași gașcă cu Anglia și Italia. O națională care a fost prăpăt până acum la acest Euro. O națională amorțită, o națională obosită. 1,90 are echipa lui Deschamps la victorie. Belgia nici ea n-a jucat aproape nimic la acest Euro. Eu o să merg pe victoria francezilor. Dincolo Portugalia, Slovenia 1,40 pentru naționala Portugaliei, care a făcut-o cum a făcut-o meciul cu Georgia. Deci 4 recomandări, domnilor. 1 solist în Franța cu Belgia 1,90 și gol în ambele reprize, cotă excelent. Bă, excelent. 2,05, bat francezii cu 2-1 și avem gol în ambele reprize și ne ies ambele recomandări. N-am cum să nu joc 1, n-am cum să nu joc gol în ambele reprize. Iar dincolo la Portugalia cu Slovenia, o descătușare a portughezilor. Slovenia zic eu că nu va avea nicio șansă. 1 și între 2,6 goluri la 1,73 și bat portughezii încă de la pauză 2-0. 1 pauză, 1 final la 1,98. Așadar 4 cote curajoase, 4 cote mari pe cele două meciuri de luni. Sper ca toate să fie câștigătoare și haideți să vedem și biletul în cotă 2 de luni. Îl arunc așa, domnilor, în foc. 2000 de lei Franța-Belgia, gol în ambele reprize, cotă 2. Joc cota aici. Aici joc cota, recunosc că n-am văzut cotă 2, gol în ambele reprize. Ok, Franța n-a jucat absolut nimic, dar chiar nu pot francezii să aibă o prestație solidă în meciul cu Belgia? Poate le trântește De Bruyne, o folea seca, un gol excepțional de la vreo 30 de metri. Poate că nebunul de Mbappé va avea o cursă în aia în stilul lui caracteristic și va marca. La ce vedete sunt execuții în astea de genii oricând pot veni. Deci Franța, Belgia, gol în ambele reprize, cotă 2, ce să mai vorbim. Al doilea bilet în cotă 3,28 de luni, l-am jucat tot pe lasvegas.ro. Nu uitați că aveți bonusul de 20% pe el, secțiunea ponturile zilei. Haideți să vedeți cum l-am gândit. Victoria Franței la 1,90, Portugalia, Slovenia 1 și între 2-6 goluri. Cred în continuare că Franța bate cu 2-1. Poate că o să arunc vreo 200-300 de lei pe acest scor corect. 2-1 victorie Franța, nici nu m-am uitat ce cote e. Și Portugalia, Slovenia, eu zic că un 3-0 pentru Portugalia. Aici le scoate Portugalia fotbalul din cap slovenilor. 1 și între 2-6 goluri. L-am jucat la 1,70. Nu puteau lipsi biletele speciale, domnilor, și le-am gândit cu meciuri de sâmbătă, duminică și noi am gândit 2 bilete speciale pe optimile de finală. Primul l-am plasat în cotă 7,50. Elveția-Italia l-am luat egal, minim o repriză 1,35, a nu se confunda cu X pauză sau final. Germania-Danemarca 1 pauză sau final 1,45. Anglia-Slovacia 1 X și sub 3,5 goluri 1,39. Spania cu Georgia 1 și între 2-6 goluri, cotă 1,42. Franța cu Belgia, calificare, Franța 1,39. Portugalia, Slovenia 1 final 1,40. Așadar sunt 6 meciuri și a ieșit o cotă finală de 7,50. Am plasat 400 de lei pe acest bilet pentru o cotă de 3150 de lei. Sunt îngropați 400 de lei, am răbdare, se iasă meciurile de sâmbătă, apoi de duminică, luni tragem linia și sper ca pe final să-mi aducă 3150 de lei cele 6 meciuri din optim. Al doilea bilet e mult mai curajos.
tot așa, pe meciurile de sâmbătă, duminică și luni. Aici este o cotă de 16,29, un bilet din 5 evenimente, am plasat pe el 244 de lei, că aveam o coadă acolo, un cont de 44 de lei și am să rotunjez suma. Posibilul câștig ar fi de 4160 de lei. Haideți să vedem și biletul. Elveția-Italia sub 10,5 cornere, cotă 1,39. Anglia cu Slovacia peste 2,5 cornere, Slovacia cotă 1,77. Spania-Georgia peste 9,5 cornere, 1,76. Franța-Belgia 1 solist la 1,90. Portugalia-Slovenia 1 pauză, 1 în final 1,98. E un bilet nebun, un bilet curajos, dar cu siguranță mulți dintre voi îl veți plasa. Nu e nimic totuși nerealist. Și cine știe, când norocul te lovește și inspirația, poți câștiga și cu astfel de bilete. M-aș mai duce puțin pe lasvegas.ro să văd cum stau lucrurile, domnilor, în turneul de 10.000 de lei, premii cash garantate pe Euro 2024. Știți că a fost un concurs. Fiecare bilet câștigător te trimitea automat în acest concurs dacă v-ați înscris. Iar cota totală se calcula, dacă prindeai un bilet în cotă 5 aveai 5 puncte, dacă aveai un bilet câștigător în cotă 10 aveai 10 puncte. La finalul campionatului european se face un clasament final și se acordă premiile din fondul total de 10.000 de lei. Eram curios să văd primul loc, domnilor, câte puncte a reușit să adune până acum. Ia să vedem. Deci primul loc încă mai aveți timp să jucați, încă 17 zile din momentul în care noi filmăm episodul. Mamă! Primul loc s-a dus la 1012 puncte. Vă dați seama câte bilete câștigătoare a lovit primul loc. Locul 2, 406 puncte. Locul 3, 354 de puncte. Locul 4, 296 de puncte. Sunt curios dacă mai puteți să prindeți primul loc din urmă. Primul loc care este premiat cu 2000 de lei, locul 2500 de lei. Sunt premiate 15 locuri, nu, cred că sunt premiate chiar mai multe locuri, 19 locuri, dar marea bătălie se dă pentru top 3. Așadar, nu uitați și de turneul de 10.000 de lei, premii garantate pe lasvegas.ro. Acesta a fost episodul 285, fraților. Multă baftă și pariați responsabil. Această emisiune este sponsorizată de lasvegas.ro.